Vă salut, bine ați venit pe canalul meu. Facem un tutorial în care să vă arăt eu o farfecă, pentru că eu înainte de asta am făcut tăieri foarte multe în livadă la mine, nu numai cu farfeca asta de mână, o am aici, cu ea am făcut doar filmările, v-am arătat cum se scrutează, de unde se scrutează, dar când e vorba de muncă efectivă, am vorbit în alte tutoriale că avem nevoie de scrutare și de eliminare a unor ramuri de 2-3 ani care n-au fructificat, care sunt cu probleme, care dacă n-au fructificat datorită unor condiții climatice sau încurcă pur și simplu că le-am lăsat noi să fructifice pe interior, dar acolo sunt deja mari și nu ne mai convine nouă, le eliminăm, nu putem cu farfeca de mână, mai ales când avem de lucru mai intens sau dacă dumneavoastră sunteți, mă rog, cu mână mai micuță, mai firavă și nu puteți să exploatați, să faceți treabă doar cu o farfecă de mână. Eu m-am oprit la această farfecă pentru că am detaliat foarte mult în verde, livada fiind foarte mare și totodată, eu am mai spus, nu fac doar tăierea în verde la lăstari, scrutăm lăstare colo și avem foarte mult de lucru, avem ramuri de 2-3 ani pe care le-am lăsat în pomii tineri ca să poată să pornească pe rod. Am spus noi acolo că în alte filme că lăsăm încărcătură mai mare de ramuri, chiar dacă sunt pe interior, ca să forțăm pomul să intre pe rod. Dacă facem tăieri ca la carte din primii ani, nu mai intră pe rod la timpul lui, se mai întârzie un an, doi. Și atunci mai lăsăm niște ramuri pe interior, pe unde se poate, după care le scurtăm. Și când le scurtăm fie după ce a fructificat, fie imediat în toiul verii, cum suntem acum la jumătatea lunii iunie, dacă ele n-au fructificat, pentru că a fost ger, că a dat monilioza, că s-au fost umbrite, sau că s-au rupt pur și simplu, sau îndoiți s-au rupt, deci din mai multe motive. Și atunci venim cu farfeca și facem tăieri în uscat. Tăiem în verde, scurtăm lăstari, eliminăm lăstari care sunt pe interior mai groși, în loc să-i rupem cu mâna, venim și la ramurile groase de 2, 3 cm jumătate, care sunt rușat, ramuri multianuale, ca să spun mai înainte, le tăiem de la inel și pe acestea. Neavând această farfecă la îndemână, rămân ramurile în pom multianuale și le scrutăm tocmai la toamnă, ceea ce nu este recomandat deloc. Eu am luat farfeca asta pentru că o folosesc eu și soția mea o folosește, este mult mai ușoară, este electrică și vreau să vă prezint și dumneavoastră, poate vă interesează să vă luați. Ea este ca și produs de la Felco, firma Felco, 834 este codul produsului respectiv. Este o farfecă electrică, am spus, pe acumulatori. Asta este geanta, m-a impresionat foarte tare geanta. Este pur și simplu o geantă care poți să pleci oriunde în lume. Este asigurată aici, nu se deschide decât dacă apeși pe trăgaci aici, vedeți, așa, aici la fel. Este important și lucrul ăsta pentru că dacă nu ai o geantă care să te ajute, poți să pierzi lucrurile sau să te deteriorezi. Aici are o garnitură perfectă, care odată închisă, nici apa nu intră. Deci dacă ești pe Dunăre și ai scăpat-o, nu e nicio problemă. O găsim la Sulina. Și acum hai să vedem ce are ea, ce conține această farfecă pe lângă ea, ce anex are farfeca, ca să o putem folosi. Eu le-am scos, am folosit această farfecă mai mult timp, vă spun sincer. Și acum e rândul să vă prezint dumneavoastră, ca să eventual vă faceți o părere, poate vă cumpărați. Deci are așa, în afară de farfecă, care e foarte ușoară, are două deschideri, ca orice farfecă electrică, are doi acumulatori, destul de ușurei, micuți, dar foarte inteligenți, așa. Are două posibilități de lucru, adică de manipulare. Prima, este asta că putem să folosim acumulatorul simplu, foarte ușor de închis și de deschis. Uitați cum se schimbă acumulatorul, e foarte ușor. Și atunci când nu avem mult de lucru, putem să punem un acumulator, plecăm cu el la mână și lucrăm peste tot cu el. Timp de lucru pentru acest acumulator este de 4 ore. Da, lucru efectiv, adică nu stăm și ne gândim că asta o tai, asta nu o tai, sau de unde tai, de unde nu tai. Și uitați, se pornește foarte ușor dintr-un buton, aici o apăsare simplă de 2-3 secunde, se aude un bip, farfeca e deschisă și intrăm în acțiune. Vedeți? Asta este pe tăierea scurtă, se vede. Dacă facem dublu click aici, setarea este pe deschidere maximă, adică la 35. Dacă facem dublu click, deschiderea este la jumătate. Și atunci lucrăm la
elemente subțiri. La taie în verde, la ramuri mai subțiri, chiar dacă sunt 2-3 ani, dar mai subțiri. Schimbăm imediat, dublu click, s-a schimbat, tăiem la dimensiuni mai mari, 3 cm, 3 cm jumătate. Chiar dacă nu, să spunem, nu acoperă 4 cm jumătate ca foarfecele profesionale, e suficientă deschiderea, mai impresionat deschiderea asta, mă ajută foarte mult pentru că este ușoară. Și avantajul pe care îl are și m-a mulțumit pe mine este că atunci când vrem să plecăm pe teren la lucru și lucrăm mai mult de 4 ore, 6, 7, 8 ore, atunci luăm 2 baterii cu noi, asta și cu asta. Și dacă totuși mâna celui care lucrează este mai subțire, mai feravă, la doamne, așa, atunci putem să optăm pentru o altă variantă, asta este foarte tare pentru mine, scoatem acumulatorul de aici, ușurăm bateria, da? Și are un mecanism aici, uitați, care se bagă în locul bateriei, care are undeva la 20 de grame, da? Și vine să introduce aici foarte ușor, vedeți? Foarte ușor, se desface la fel de aici, apasă butonul, butoane laterale are așa, apăsăm concomitent, scoate afară. Imediat, prinderea este sigură, nu joacă, nu face scurt circuit, nu face nimic. Și acum, cealaltă parte a cablului se instalează la brâu, punem acumulatorul și îl ducem la spate. Acum, fie că îl punem la spate, că folosim această trusă, husa lui, practică, fie îl băgăm într-un buzunar la o haină, dacă lucrăm cu haine mai groase, Iana, îl băgăm într-un buzunar și lucrăm fără să simțim greutatea acestui acumulator, pentru că l-am scos de aici. Este foarte important acest lucru. O să-i dăm drumul și lui asta să vedem cum funcționează, da? Apăsăm aici, 2 secunde, a pornit. Acum, la gros, dublu click, s-a schimbat setarea, e pe mic. Încă o dată, pe mare. Bun, ce mai are această farfică ca și element de protecție a muncii este foarte important. La prima vedere spunem că astea sunt chestii care jucării. Nu este nicio jucărie, este practic îți protejează mâna să nu stai în mână. În momentul în care ai atins farfeca, da? Bipe și nu mai merge. Asta cu mâna goală. Vorbim de firmă aici, nu vorbim de lucruri făcute pe vapoare, da? Emit și aceste produse, aceste mănuși, da? Odată cu farfica, dau și aceste mănuși foarte utile și vedeți că se pretează pentru mărimi diferite. Nu, eu am mâna destul de mare, să spunem așa, dar ele se adaptează și la mâini mai mici și la mâini mai mari. Vedeți? Sunt ușurele, cu material foarte special, nu știu ce conține. Mi s-a spus la un moment dat, dar n-am reținut. Face o protecție suplimentară, adică contactul dintre mâna stângă și mâna dreaptă circulă mult mai ușor prin mână și ajunge la mâna cealaltă. Adică curentul de aici pleacă prin mână, undeva de aici avem niște contactori aici care nu se văd. Odată ce punem mănușa, intrăm în contact cu partea electrică, trece prin noi și ajunge în mâna asta la altă. În momentul când atingem, farfeca se blochează. După 3 mișcări, din nou începe să pornească. Lucrează, ne apropiem, nu mai merge. Asta este foarte important pentru că ne salvează mâna și degetele. Haideți să vă mai arăt încă o dată cum funcționează acest mecanism de protecție. Deci am spus că energia pleacă de undeva de aici, prin mănușă, prin corpul nostru, la mâna cealaltă. Și în momentul în care facem contact cu lamele, cu lama și contra lama, farfica nu mai funcționează, da? Acum lucrează, vedeți? Nu mai lucrează. Și acum, după 3 lovituri, pornește iar. Asta îmi place foarte mult. Deci avem protecție, avem 2 acumulatori care se încarcă foarte repede. Îmi place faptul că încărcarea celor 2 acumulatori se face foarte ușor. Deci ăsta este încărcătorul. Nu este foarte mare, nu este foarte complicat. E un încărcător foarte simplu și firma respectivă s-a gândit ca să nu umble cu chestii foarte complicate, a făcut aceste 2 elemente finale care le plasăm pe acumulator,
Are două ieșiri pentru a încărca acumulatorii, foarte simplu, nu trebuie să stăm la rând că unul lucrează și unul nu lucrează. Bun, ce mai are această farfică în dotare? Păi are această trusă în care punem noi farfica, o punem la brâu, nu mai stau acum să arăt cum se pune la brâu. Această hustă în care punem acumulatorii amândoi și legăm la centură când plecăm la drum. Mare și această pilă pe care eu am confiscat-o și am pus-o la această teacă de la farfica de mână și o folosesc și într-un caz și în altul. O pilă marca Felco, scrie și pe ea, se vede aici. Ce vreau să vă mai spun eu? Pentru că dumneavoastră urmăriți acest canal și sunteți interesați să cunoașteți câte mai multe elemente, vreau să vă spun că, și am mai spus de multe ori, atunci când luăm un produs, îl luăm pentru mai mult timp. Adică dăm un ban odată și îl folosim mult timp și nu ne chinuim cu el. Adică să-l folosim, să ne vină ușor, la îndemână, prietenos, ca să ne vină și nouă viața mai ușoară. În momentul când luăm produse contrafăcute, sunt mult mai ieftine, dar și viața e mult mai grea. Și vă dau un singur exemplu ca să nu spuneți că vorbesc fără experiență. Și vă prezint aici o farfică electrică, ceva de genul 45, îi spunea, nu mai țin minte, o am de vreo 6 ani mai bine, poate. Este un tank, pur și simplu, un tank. Cântărește farfica asta, cât farfica asta cu toți acumulatorii, cu valiză și cu încă 2 acumulatori dacă îi bagă surplus și tot nu ajunge greutatea asta. Atât e de grea. Materiale foarte proaste, vedeți? S-a decojit degeaba, uite, sunt degeaba, uite-ați cum plesnește. Deci lucrând cu ea la soare, se decojește partea asta de protecție a cablului. Asta n-ar fi o problemă, să spunem așa, vă ați ținut-o în soare, da? Calitatea este foarte, foarte proastă, pentru că nu răspunde nimeni. E un produs care ți-l dă și a plecat, nu mai stă să dea garanție, că îi faci reclamație, că e firma cu tare. N-are nicio firmă, ți l-a dat, uite. Mi-a dat o lamă rezervă, lama asta e a doua lamă. Prima s-a rupt în jumătate, de aici. S-a rupt în jumătate. Am pus-o pe a doua, s-a rupt partea asta de aici, vedeți? Nu se mai poate exploata. Am mai tras de ea așa cum am putut, s-a stricat calculatorul. M-am dus la reparație undeva la oraș, la părțile astea care repară Radio TV, l-a desfăcut, nu poate să facă nimic pentru că toate elementele, componentele electronice nu sunt inspecționate, ca să știe omul cu ce înlocuiește. Când așa, a renunțat și la farfică cu totul. Așa, ca de obicei, cum știți dumneavoastră, orice lucru rău mare și o parte bună are acumulator. Trebuie să spunem totul până la capăt. Are acest acumulator foarte mare, care îl purtam eu în spate aici, are undeva la 2 kg și are o ieșire de 2 USB 2 amperi. Asta mi-a plăcut pentru că odată ce am încărcat-o pot să mă duc undeva să am o rezervă în mașină, pentru telefon, pentru alte elemente, să-l folosesc. Este un acumulator bun. Chinezii stau mai bine la acumulatoare. Bun. Ca și rezumat așa pot să vă spun că odată ce ți-ai luat un produs de firmă, nu ai cum să fii nemulțumit. Nu ai cum să stai după el, stă el după tine pentru că nu știi ce să-i dai de lucru mai mult. Orice element, orice componentă al produsului este schimbabilă. Dai comandă, are o serie, are un cod, ai dat comandă, ai sunat la Felco, reprezentatul din România, i-ai spus ce produs, ce serie are, uitați, contralama, da, aici e mai murdară că eu am folosit, contralama. Se vede acolo că are o serie micuță aici, da? Orice element de aici, orice componentă și un șurubel cât de mic un șurubel așa de aici, este o componentă pe care o primești fără probleme și nu rămâi cu lucru descoperit. Acumulatorii, la fel. Deci am spus orice element. După aceea, fiind firmă respectabilă, are și element de curățat. Dai de 2 ori cu fâs pe farfică, cade tot acea depunere când tăiem noi în verde mai ales, sau seva care se depune de la ramuri, se curăță imediat. Avem o pilă, am prezentat-o mai înainte, care fără îndoială este ultra profesională. Eu am mai luat de la chinezești cu diferite granulații, micro, nu știu ce, să duce repede, asta este sfântă. Ține mult. Prețul, nu știu exact, acum cât este, probabil undeva la 28 sau 23 de 2300 sau 2800 de lei, nu știu, nu mi se pare foarte scump raportat la farfecile profesionale care costă undeva în jur de 8000 de lei. Deci,
este sub jumătate. Și diferența care ar fi între asta și una de 45 de mm ca deschidere este de 10 mm. Dar vă spun eu că niciodată, nici cu aia nu poți folosești să tai o ramură de 45 de mm dacă nu ajungi cu mâna să o împingi către contralamă. Așa că una ușoară, ușor de manipulat este pentru mine aur curat. Vă recomand cu mare drag. Dacă vreți să vă mai spun încă o dată, este vorba de codul 834, o să scriu și pe ecran ca să știți. Cam asta este, până data viitoare, vă spun la revedere și succes pe toată linia.